Așa, am revenit și vă întrebam de ce. Vă spun o mică istorie. Am avut o colegă la B1 TV pe Mbela, da? Care era din Congo. Și mi-a plăcut de ea și am antrenat-o și a devenit realizator de emisiuni. Tatăl ei a devenit consultantul ministrului turismului dintr-o țară, ori Ghana, ori Gabon, nu mi-aduc acum aminte, cert e că e una care are plajă. Și a zis, dom'le, zice, hai să facem, uite, guvernul nostru, democratic, cum e în Africa, acolo tot timpul e câte o dictatură, venise un guvern democratic, zice, vrem să facem o televiziune națională și vrem să vii tu să faci televiziunea asta națională, să fie o televiziune frumoasă la noi în, nu știu, Ghana, Gabon. N-am harta acum, că vă spuneam, care are țărm, e pe malul oceanului. Păi zic, dar ce să iau de la voi, că doar nu să fac gratis. Și am negociat să-mi dea 1 kilometru de plajă. Da? Care, deci acolo din plajă te duceai ușor, ușor spre zona unde sunt animalele astea exotice. Nu-i chiar ca în Kenya, dar bun. Și bătusem palma, ok, trebuia să mă duc cu echipa să începem să construim televiziunea, că zic, dumne, plajă, 1 kilometru frumos, faci un complex din ăsta, obținusem acordul armatei că să păzească zona, că na, fiind Africa trebuie să-i dai cum să spun, turistului măcar o uniformă să o vadă că e ok, da? Da, a căzut guvernul. Acolo așa e, în Africa se schimbă ca ciorapii. Și vreau să fac bungalouri de-astea suspendate pe picioare, da? Și să fie chartere cu turiști români. Pentru că Africa, eu am fost în Africa, deci este senzațională, frumoasă, spectaculoasă, oameni extraordinari, e minunat. Da, nu mi-a ieșit, asta e. Era să fiu primul investitor în... Cu o televiziune acolo. Nu, televiziunea era a lor, dar din banii aia vreau să fac aceste bungalouri de lemn, pentru că acolo costă, ca să înțelegeți, oameni buni, un bungalou costă acolo să-l faci așa, sub $300. Atât de ieftin. Mâna de lucru ieftină, au bambusul ăla sau ce lemne au ei pe acolo, era foarte ieftin. Mai ales că acolo vremea e bună, nu mi-a ieșit. V-ați gândit vreodată, având astăzi poate mii, zeci de mii de turiști pe care i-ați trimis, să faceți o investiție într-o zonă de asta exotică? De ce? Că ar scădea poate costurile sau ar fi mai interesant? V-ați gândit? Ne gândim la asta. Ne gândim la asta. Visăm să avem și noi un hotel, un resort de felul ăsta. Este o provocare mare, pentru că și investiția este pe măsură. Tatonăm, vedem unde ar fi mai potrivit. Probabil că o să începem cu ceva mai mic, o vilă, un hotel mai mic, vedem. Dar trebuie să fie exotică destinația. Trebuie să fie, da, fie să ai concurență, cum ar veni. Să ai vreo 8-9 luni pe an de sezon. Că altfel e greu cu amortizarea costurilor și cu tot ce presupune investiția de acolo. Da, avem în atenție. Uite, nu v-am întrebat, eu sunt un mare pasionat de schi. Aveți și pachete de iarnă de astea pentru schi? Recent ne-am întors de la schi. Da? Suntem chiar specializați pe pachetele acestea. Avem o diversitate de produse pe toate zonele de schiabile din Europa, în special și nu numai. Sincer, unde vă place cel mai mult la schi? Mergem în Austria, în Tirol. Toți trei suntem fani Austria. Da. Sincer, am fost și în Bulgaria. Și eu. Din cauza faptului că datorită faptului că am siguranța că pârtile sunt bine întreținute și nu riști să te împiedici de un lemn, gheață, adică au foarte mare grijă stilul la prusac, așa. Da, și foarte fain aici că avem clienți repetitivi care de fiecare dată în vacanța copiilor mergem acolo și mergem împreună, mergem cu autocarul, mergem mai multe familii și ne simțim foarte, foarte fain. Ce stațiune preferați? Unde ați fost? Păi ultima dată am fost în Ișgăl. Chiar anul ăsta am mers. Pe vremea când nu eram patron și eu mergeam destul de des. Da. Dar să faceți o schimbare. Zona Zillertal, Zolden a fost anul trecut. Și zona de Salzburg e drăguță, chiar dacă altitudinile nu sunt atât de Pe mari. vremea când nu eram patron și acolo am fost, da. Iar luna martie pentru mine este cea mai minunată.
Nu mai este soare, aglomerație. nu mai aglomerat, sus pe câte un ghețar ai zăpadă bună. Păi, pe Hintertux poți să schiezi pe toată perioada anului, deci e... Este preferata mea. Da, stațiunea e foarte frumoasă. Mă întorc însă la... Ați spus mai devreme la provocările acestui an. S-a schimbat puțin zona asta în Turcia, care pierde în favoarea Greciei, Spaniei. Vreau să vă întreb Israelul cum e în perioada asta. Crește, scade, cum e? Pentru că sunt aceste modificări tectonice, a câștigat Trump, se schimbă multe lucruri. Israel este o destinație aparte. Acolo mergi ca să te încarci sufletește. Dacă în celelalte destinații alegi să mergi pentru trup, acolo mergi să te încarci sufletește. Iar circuitele pe Israel, nu pot să zic că au suferit o anumită modificare, ca și număr de câte circuite organizăm. Noi organizăm în mod normal primăvara și toamna. Anul acesta organizăm... Că nu e așa de cald, nu? Din cauza Vara temperaturii e foarte cald. și umidității, care este insuportabilă în timpul verii. Anul acesta organizăm un pelerinaj în parteneriat cu Asociația Speranța, care este la a 3-a ediție deja. Mergem cu 100 de persoane, mergem cu 2 zboruri, un zbor dimineața, un zbor seara. Și este un pelerinaj mai aparte. E tot charter sau e cursă Elal? Cursă Tarom sau Elal. Lucrăm cu ambele companii. Luăm locuri în garanție și acolo. N-am fost niciodată. Care e traseul clasic? Unde se merge și în ce ordine? Păi, de exemplu, vizităm cele mai frumoase locuri din Israel. Betleemul, Ierusalimul, Marea Galilei, Cana Galilei, Nazaret, partea de Tiberias, coborând și până la Marea Moartă. Marea Moarte aia cu sare multă, nu? Exact. Cea mai multă Da, sare. cu cea mai multă Cea mai sare. multă sare. Da. Dar Și cea mai ridicată. și cel mai jos loc de pe pământ. Minus 300 n-am față de știut. nivelul mării. Da? Interesant. Nu trăiește nimic în marea aia. Absolut nimic. Da. Dar e chiar adevărat că dacă te bagi în apă, nu Te ține te apa. ține apa. Eu nu știu să not de acolo, n-am nicio problemă. Da? Ce Da, dar și pe apa aia, dacă nu știi să-ți iei echilibru, s-ar putea să intri în panică. Mi-amintesc că a doua oară când am fost în Israel, am fost cu niște prieteni din Cluj, nu știu să noate și au zis, bă, hai că asta ne ține, intrăm. Și și-au pierdut echilibru, s-au întors așa cu fața în jos, au intrat apă, sare peste tot și s-au panicat foarte tare. Era să se nece acolo în apa asta sărată. Foarte bine că ați precizat, să nu creadă lumea că Da. poate fi periculos, da, corect. Ce vreau să punctez aici legat de Israel și ieșirea pe care o avem noi cu Speranța, pentru că asta este ceva unic organizat de Philadelphia Turism. Speranța este un grup de muzicieni, deci este un grup de interpreți care sigur că promovează muzica creștină bună la nivel de România și nu numai, pentru că sunt interpreți și din Canada și din America. Au fost și la noi, da. Probabil că au fost și la noastră în studio. Și cu ei, să zic, sejurul în Israel este unul aparte. Pentru că te duci pe la fiecare obiectiv important care îl regăsești și în Biblie și încerci să retrăiești acele momente, acele stări din punct de vedere spiritual ca pe vremuri. Și îmbinat și cu muzică și cu interpretări solo și altele de felul ăsta. Este o atmosferă de închinare. Este o atmosferă Autentică. extraordinară, Și fantastic. Ați fost, nu? Da. Bun. Față de cum îți imaginezi citind Biblia sau văzând filmul lui Zeffirelli, pe ăla îl dau ca reper, ce v-a mirat din... Pe mine m-a mirat că chiar există Via Dolorosa și este chiar așa cum eu mi-am imaginat-o. De asemenea, oamenii de acolo. Eu iubesc Israelul și oamenii din Israel. Mă uitam la fiecare evreu, parcă mi-era drag de-a dreptul. Și locurile sunt exact așa cum sunt scrise în Biblie. Acum, evident, cât de aproape e Zeffirelli cu filmul lui față de locurile pe care le-ați văzut? N-am văzut filmul. N-ați văzut filmul? Iisus din Nazaret. Nu l-am văzut. Nu.
Eu l-am văzut de vreo 3 ori și, mă rog, așa mi imaginez. Când o să mă duc, o să compar și o să văd cum... Bine, Golgota și altele nu e un deal, acolo e doar un loc care îl vezi și se spune că iese. Deci sunt unele diferențe, însă Via Dolorosa chiar Dar se simte se urcă și energia acolo? Se simte Depinde energia dacă vrei. ai liderii spirituali cu tine potriviți și te introduc în atmosfera respectivă. Nu? E foarte important că altfel mergi și calci pe un pământ care arată ca și pe la noi și te duci pe niște dealuri, dar dacă nu e cineva care să-ți explice, să-ți prezinte, să te introducă un pic în atmosfera respectivă, să-ți readucă în imagine și în minte ce s-a întâmplat acolo și de ce e important locul respectiv, sigur că atunci pierzi semnificația locurilor respective. De-aia e important să alegi bine cu cine te duci în vacanța asta și în ieșirea asta, ca să beneficiezi maxim de tot ceea ce poate să ofere o destinație din asta ca și Israel. Și asta este preocuparea noastră numărul 1. Turiștii noștri să trăiască niște stări unice. Adică să simtă cu adevărat, bă, sunt în Țara Sfântă, sunt la Iordan. Păi văd aici unde a fost botezat Iisus. da, interesant că se poate organiza chiar facem evenimente de felul ăsta la Iordan. Dintre participanți se poate. Deci mai mult decât turism. Mai mult decât turism. Da. Mai mult decât turism, așa este. Dar avem și adică aveți cereri și de la românii din străinătate? Pe Sigur grupul că da. acesta, în mod special, Da. avem foarte mulți turiști care vor veni din Canada, din America, chiar din Australia. Dar aveți și turiști români plecați de mulți ani care vor să facă un tur prin România? Cred că n-aveți. Am avut Ați avut? anul trecut din Australia. În Australia. Și am avut și Și am din avut Israel. grup din Israel. Din Israel. Le-am organizat un tur în România. Dar ce le ziceți? Ia să văd, că eu am un traseu în România cu care am terminat pe toți străinii. Deci când vin aici, toți prietenii mei de afară, în special medici, că la un dat am avut vreo, ce să zic, sute de medici de care m-am ocupat pe vremuri și îi trimiteam, hai să vă spun rapid, Mănăstiri, Zona Maramureș, Maramureș, Oaș, Bucovina, Cluj, Sighișoara, Sibiu nu-l băgam, poate un pic și Peleș. Brașovul, Sinaia, Delta Dunării, cu marea la Sfântul Gheorghe, ca să nu-i mai duc acolo, că mie mi se pare cel mai frumos acolo în zona aceea. După care, știți unde se termina distracția? La București. Sigur că la București, dar unde în București? La Nașu. No. Nu, că la Nașu începeau frumos. Da, erau cei mai buni, am avut ocazia să cunosc cam cei mai buni medici la momentul respectiv din lumea asta și pe cei care puteam să-i conving că ei veneau la distracție, îi băgam și la câte o emisiune. La Bambu. Deci a avut un succes nebun. La Bambu. Da? Băi, eu n-am fost niciodată acolo, dar să vă spun o chestie tare. Deci, cred că eram cel mai bun client. Când sunam sau suna secretara, spunea din partea domnului Radu Moroaru, Nașu, 20 de locuri. Deci cred că dacă le iei scriptele, dacă or avea, o să zică că sunt cel mai tare client în istoria lui Bambu. Eu n-am văzut niciodată acolo. Nici nu știu cum arată. Dar a avut un succes nebun la doctorii ăștia. De dimineața, când mai vedeam la micul dejun înainte de plecare, toți făceau Bambu, oameni de la 50-60 de ani, așa, da. Dar se știe că Bucureștiul este cunoscut ca și, pe partea asta de turism, ca și cluburi, unde lumea se distrează foarte bine și mulți europeni vin aici, pentru cluburile din București, așa că... Cluburi nu le cunosc, dar vreau să zic că Bucureștiul e frumos. De exemplu, prietenii mei de la Jariștea, dacă duci un străin acolo, au un spectacol de ăsta, un fel de cabaret serios, frumos, de la lăutar la dans, nu știu, ați fost vreodată? Vă sugerez. Adică are aici ce să faci. Deci eu știu că toți străinii și prietenii mei adoră România, că noi am dus în locurile unde, dacă îi duceam în Parlamentul României, fugeau de nu mai veneau niciodată, da? Sau cine știe în ce minister. Deci vin și de afară, asta e important, că vin turiști și de afară. Partea asta de destinații noi,
Cum hotărâți să deschideți o nouă destinație? După ce criteriu? Vedeți la concurență? Vă caută vreun operator? Vin tinerii din firmă ăștia de 18-20 de ani? Hai să mergem nu știu unde? Cum e? Acum depinde cum vrem să operăm din punct de vedere al transportului pe destinația respectivă. Noi ne-am fixat ca și obiectiv, când am pornit turismul, să avem 10 destinații care să fie operate cu autocarul. Deocamdată am ajuns la vreo 5 și suntem în creștere. Aici acum alegem distanța să fie cât mai scurtă. Ăsta e un prim criteriu, ca să nu stai foarte mult în autocar. Și atunci ne orientăm la destinațiile din apropierea României și funcție de specificul de acolo, de specificul locurilor, obiectivele din zona aia, dacă vrem mare, vrem munte, vrem ce vrem, funcție de buget, că totuși ne adresăm unui public, mai ales cel care călătorește cu autocarul, se uită foarte mult și la partea asta financiară. Și pe criterii de felul ăsta testăm, mergem, vedem și dacă... Nu v-ați săturat de călătorit? Nu, ne place foarte mult, dar avem și motive întemeiate care ne mai frânează. Avem 4 copii acasă și cum împreună cu Lidia e soția mea, suntem în business-ul ăsta, mai mergem împreună. Și copiii ne cam atenționează. Tati, mami, cam prea mult plecați și atunci ne mai reorientăm un pic. Dintre ei sunt la școală și chiar doamna învățătoare îmi spunea că deja știe când mami nu e acasă, că copilul deja e mai relaxat. Se vede, da. Știți că ai grijă, cum zice vorba, nu? Ai grijă ce-ți dorești. Când eram copil, mai auzeam de unul care... nu știu ce lucrează și călătorește prin Europa cu avionul. Și, mamă, și-mi doream, eu cred că, nu știu dacă până la 18 ani am zburat cu avionul. Mamă, și-mi doream, să călătoresc și mi-a dat Dumnezeu după aia am umblat în jurul lumii cu avionul, de m-am plictisit, deci dacă s-ar putea să nu călătoresc cu avionul sau cu ceva, să mă plantez în delta Dunării sau direct pe plajă undeva în Grecia. Eu iubesc Grecia, că am și origini grecești, așa că e oarecum sângele, apă nu se face. Dar vreau să mai întreb ceva, pentru că faceți iată un business de atâția și atâția ani și eu tot timpul am fost fascinat de cum reușeau să facă turism ungurii. O țară mică, fără, cum zic eu, cu o singură baltă, da? Cum reușesc să atragă milioane și milioane de turiști? Ați făcut vreodată comparația asta? Ei au investit în infrastructură. Deci Ungaria are autostrăzi, da, are șosele destul de bune. Au investit și în unități de cazare. Și s-au axat mult pe balneo, deci au descoperit ceva care să fie un punct forte pe care poate nu multe țări le au, chiar dacă au o singură baltă. Balneo avea România cât cuprinde și praful s-a ales. Da, dar din păcate nu s-a mai investit aici, nu avem condițiile. Și au investit, cred că și în personal, pentru că atitudinea face diferența în orice domeniu, mai ales în ăsta, al turismului. E foarte important cum te comporți cu clientul tău, cât de tare știi să zâmbești, cum știi să îl servești, cum îl primești, ce servicii oferi. Toate detaliile astea sunt extrem de importante, ceea ce la noi în România încă sunt în lucru. Da? Sunt în dezvoltare. Ce vrei, da, 20 de milioane și acum vrei să te simți cam asta? Da. Ia și bota la tine dacă faci prea multe observații. Da. Iar la partea de infrastructură, acum știți cu toții și vedeți cum stau lucrurile la noi. Promisiuni multe sunt, dar realizări mai puține. Și pe noi ne afectează foarte tare partea asta și cu autocarul. Pentru că 500 de kilometri în România îi faci în 12 ore, iar 500 de kilometri în Europa îi faci în 6 ore jumate. Deci este o diferență extraordinar de mare. În România, când oprești într-o parcare, s-a umplut parcarea cu un autocar. Este o baie. Și este o baie, o toaletă. În Europa lucrurile stau cu totul diferit. Și atunci avem încă de lucru la infrastructura noastră. Și cred că ar trebui mărit un pic ritmul din punctul ăsta de vedere. Turismul românesc exportă bani.
Clar. Așa e. Pentru că se duc bani mulți. Ar putea, vă cer părea ca experți acum. Eu am propus tuturor guvernelor României, acum când se clarifică aici, să vedem cine rămâne prim-ministru, cine nu, o să le mai spun și ăstora. Le-am spus, dom'le, știți care este regiunea din România cu cele mai multe autostrăzi perfecte? Fără o gaură, fără o groapă. Delta Dunării. Da? Toată întinderea de apă, sute de kilometri, n-ai nicio groapă, da? Bun. Propunerea mea a fost așa, dom'le, Delta Dunării e unică în Europa, nu există ceva similar, iar pe glob e Delta Amazonului, dar acolo sare și crocodilul la tine din apă, deci e puțin mai periculos. Și am zis, dom'le, de ce nu facem o licitație, să aducem 1000 de pontoane cu câte 100-200 de camere de lux, le-ai parcat acolo, sunt ecologice și să ai 100.000 de camere pe care îți dea gata, nu mai pui cărămizi, mortar și să iasă de toate culorile, cum am nenorocit Branu, Poiana Brașov și alte destinații. Ar fi o destinație pe care ați putea să o vindeți străinilor? Cu siguranță da. Cu siguranță da. E ceva unic. Și străinii caută așa ceva. Plus că mă gândesc că și pe bani mai mulți, că le spunem, bă, băieți, e unic. Da. 300 de milioane de turiști trebuie în să-i aduci Europa. cu avionul. Da? Pe asta le-am zis, dom'le, faceți, dom'le, lungiți pista de la Tulcea, că e aeroport. Exact. Da. Și faceți 30 de kilometri, de ce? Ca să nu pleci numai din Tulcea cu barca, să mergi și de la un Murighiol, și de la, adică să ai mai multe intrări, că dacă aduci 100.000 de turiști, poți să-i stai la coadă acolo, faci coada de 3 zile la Tulcea să-i urci în vaporașe. Din păcate, noi n-am fructificat ceea ce avem. Dar acum, așa cum arată, natural, încă Delta n-a fost distrusă. Se poate vinde, nu? Eu zic că și da. este cerută. Da. Și vin Și s-au mulți și evrei făcut și vizitează investiții zona. recent. Cum? S-au și făcut investiții recent. Da, Mai timid, subțiri, așa, mai timid. Că nu, și în general s-au făcut locații mici. Nu ai locații... Da, private, în special, poate Da. un hotel sau... Adică pensiuni, nu poți, că nu poți dezvolți un turism dacă ai 20 de camere. Nici ăla nu câștigă, nici tu ca agenție nu poți să-i împrăștii. Pe ei îți iau o săptămână până îi împrăștii pe toți la toate locurile de cazare. Noi vrem să aducem spanioli. Suntem acum în discuții să facem incoming și să aducem spaniolii, că românii sunt destui și merg destui acolo la ei. Corect. Și am zis, bă, haideți și voi să vedeți țara noastră. Dar au bani spaniolii? Au. Și Și mai ales pensionarii. Pensionarii chiar au bani și ei sunt obișnuiți și învățați să călătorească și este o oportunitate să-i Și aducem mulți acum. nu știu despre România, aproape nimic. Și Mai ales că la noi e stabilitate din punct de vedere al securității. Nu, Da. nu Știți cum e? atentate, nu Da. din astea. Da. europeanul oricum a vizitat foarte mult și pentru ei acum România este ceva de interes, e altceva. Și faptul că se transpun poate cu câțiva ani în urmă să vadă cum sunt lucrurile, dar există un interes. în turism, adică au trecut 25 de ani în care cei 300 de milioane de turiști, cam atâția am înțeles că sunt europeni care călătoresc, au vizitat tot. Tour Eiffel-ul de câte ori să-l vezi? Exact. Louvre, ok, te duci de 4 ori, da, gata. Mai ales că e o coadă la Mona Lisa acolo de nebunești, nici nu o Chiar. vezi. Da, și m-a dezamăgit Mona Lisa. M-am Chiar. dus, am umblat pe acolo, așa, eu dacă nu ai un ghid ca lumea să te explice, nu înțelegi decât că e foarte frumos. Și ne ținea la vreo 100 de metri, așa, 50 de metri și era un tablou, ăsta e Mona Lisa, ăsta e tablou. Noroc că avea o doamnă din America, avea binoclu de ăla. Zice, păi, țărane, nu te uiți așa, că nu vezi nimic, ia binoclu de aici. Altă treabă, da? Da. Trebuie să-ți placă arta ca să poți să înțelegi ce vrea să reprezinte tabloul respectiv. Da. Deci ziceți că Delta Dunării s-ar vinde bine. Cu siguranță. Plus că ai avea sezon, 8 luni pe an. Da. Că îi mai duci și la pescuit, și la vânătoare, și la... Deși cu vânătoare eu nu sunt... Trebuie promovare mare, niște bugete Și investite. nu poate face doar o agenție de turism. Nu, la eu nivel le-am de spus și guvernanților, politic. dom'le, Nașul TV se vede în toată lumea. Faceți licitația aia, într-un an de zile vin toți cu bărcile astea, cu pontoanele de lux, le plantează acolo, se creează sute de mii de locuri de muncă, că trebuie barcagii să ia de pe ponton, să-i plimbe prin trenuferi, femei de serviciu, nu știu, bucătari și așa mai departe. Da? Și le-am promis guvernanților că gratis Nașul TV promovează ani de zile această destinație, fiindcă Ionica al nostru din America e prieten cu John.
îi spune, băi, țărane, bă, îți arăt ceva ce n-ai văzut neam de neamul tău de cowboy, da? La fel și în Franța, nu? Ionic al nostru, prieten cu Jean. Jeane, haide. venez în România, s'il vous plaît. Și le-am pune și un preț ca lumea. De asta am și zis, Delta Dunării ar trebui 2 brațe să fie pline de pontoane și un braț, chilia, din profitul realizat acolo, să facă statul, da? Și acolo să poți să mergi cu cortul, cu rulota, fără să plătești bani. Că din coace le spunem, Contra cost. Doamne, intri în rezervație, 50 de euro din tot sejurul tău este intrarea în această rezervație. Ai aruncat petul în apă, amenda 100 de euro. Plus că ăștia n-aruncă, adică străinii respectă, au educația asta. Da. Bun, iarăși le-am mai propus o chestie și acum că suntem între schiori așa, avem o ocazie unică să facem un resort ieftin, cum au făcut sârbii, au făcut bulgarii, în Munții Făgăraș. Au făcut primarul nostru la Bistrița. Și e ceva acolo? Dar nu prea e zăpadă. O pârte de 1 kilometru nu e zăpadă. și 200. Nu e zăpadă. Cât a făcut? 1 kilometru și vreo 200 are pârtea. Da. Când se dea drumul Contele la scaune. pârtie, nu mai e zăpadă, o vine ploaia. Iar că București Și este mai multă zăpadă altitudinea de decât la 300 de Negrița. metri nu Doamne, prea 5 milioane este de euro agreată. investiți, luați din bancă, ca să faci o pârtie pe care nu este zăpadă. Păi Da, nu. nici Este așa. primul studiu, de să zic, Da. Făgărașul asigură 6 luni zăpadă. N-avem ghețar, dar vorba aia, 6 luni e zăpadă și poți să faci acolo ceva. Iubim și noi zăpada, sportul Și ăsta, schiurile, dar mulți totuși români investițiile schiază și trebuie și-ar făcute dori cu o cap. infrastructură bună de schi. Chiar inclusiv turiștii din România ar merge până la urmă. Nu doar să aduci din extern. Chiar acum când am fost în Ișgăl, parcă eram în România. Peste Plin de tot auzeam vorbind românește. Da. Da. În schibas, pe pârtie, în restaurante. plin de 33% români. dintre turiștii de acolo erau români. Români. Mi-au spus localii, este o statistică. Pentru Și că am zis, aici nu e au foarte unde să bine, meargă. e foarte bine. Înseamnă că... Păi nu, dar înseamnă că noi avem un potențial uriaș pentru România. Exact. Dacă îl putem să oferim ceva similar, dar altă chestie. Eu așa fac, la orice guvern se schimbă, vin cu propunerile. Băi, ăia de înainte de 20 de ani nu vor să le facă. De exemplu, noi nu reușim, pentru că dacă nu schimbăm de jos în sus, de ce nu facem o chestie simplă? Să corelăm școala cu anotimpurile. Deci noi, vacanța copiilor începea pe vremuri pe 5 ianuarie, da? Sau pe 4. Erau 2 vacanțe. Da, Una nu, în ianuarie dar și una în fragmentat. februarie. Dar, repet, Da. pe 4 ianuarie nici nu te trezeai de la Revelion și începea școala. Am reușit cu, nu mai știu care ministru, cred că cel din guvernul Ponta, care a zis, dom'le, eu pot așa fără să-mi pun ăștia în cap, pe 15 să înceapă școala. Acum nu știu când începe școala, că Păi e o săptămână. O săptămână În opt. după sărbători. în 8, da. Da. Deci iar au dat-o înapoi. Când noi am văzut că la noi a început să fie zăpadă după Revelion. Și asta deja e de vreo 10 ani. Da. Și mi-a spus, puneți bă școala de la 1 februarie să înceapă. De ce? Să ții copiii în școala altfel, la munte, la schi, la patinaj. Așa îl ține în mijlocul anului școala altfel, stau în clasă, în curtea școlii sau îi plimbă să vadă 3 muzee pe care le poți vedea oricând. Da. Nu? Ca să generezi pensiunile, să aibă nu doar weekendul, să aibă tabere, să reînfița tabele școlare, ați avea ce vinde mai mult, nu? Da, Cum și este ce în Austria. transporta mai mult. Orice copil în Austria la școală, în perioada vacanței, este pe pârtie. Da. N-ai cu cine. Că s-ar putea face, nu? Dacă faci, de exemplu, un pârtii de tip profesionist, cum e în Făgăraș, ai coborâre acolo. Fă-le pentru... Dom'le, noi avem aici numai pârtii negre. Și aduci pe toți din toată lumea să spună, băi, uite, nu mă interesez cu nicio pârtie roșie sau albastră. Și investițiile nu sunt mari. Adică, dar trebuie să le facă statul, așa cum a făcut și Austria a ajutat, Tirolul Trebuie să avem guvernanți care să iubească țara asta, care Corect, să-și asta e dorească cuvântul, să așa e. dezvolte țara. Da. Și mai spunea ceva, Coposul cu frică de Dumnezeu. Până nu o să vină de ăștia cu frică de Dumnezeu, totul e praf. Și a avut dreptate, a spus-o 94. Da. Bun. Pentru copii, vă dau un exemplu.
am găsit o destinație care am văzut că nu e populară sau nu e așa cunoscută și sunt mai multe în Europa. Dacă v-ați gândit, acele grădini zoologice unde animalele sunt libere, ca într-un safari. E una la Bari. Nu e cunoscută. Deci la Bari te duci, închiriezi mașină de la aeroport și te plimbi într-o uriașă grădină zoologică unde leul e la 1 metru de... Bine, dar regardă, bănuiesc. N-are nimic. Nu, n-ai voie să deschizi Tu ești în mașină. mașina și bine că sunt rangerii, sunt ăștia cu arma acolo, cu injecțiile alea, cred că cocktailuri Molotov pentru leu, girafă, ce o mai fi pe acolo. Deci nu, girafa nu e agresivă, la girafa ai voie să-i dai și de mâncare. Am dat de mâncare de în palmă. Și am înțeles că mai una în Italia, ceva similar. Adică am văzut că acolo unde România au tăiat în ultimii ani de criză, au tăiat de la ei. Au zis gata cu Tenerife, gata cu Maldive, gata cu putare, dar mergem pentru copii, ori la schi, ori în aceste scurte excursii. Și era în coadă. Și de ce e important Bari? Mâncarea foarte ieftină, mâncare italiană foarte bună, sucurile, vinul naturale și foarte ieftine. Era la restaurant 8 euro sticla de vin bun. Un vin care ai să vinde în România cu 1,5 milion. Da? Cazare foarte bună. Și bilete de avion din... Biletele erau, știu că am zburat Bine, probabil un low low cost. cost. Da. Deci nu costa foarte mult. Și am văzut fericirea copiilor, să-ți vină, să vezi hipopotamul lângă tine, leu, toate animalele posibile. Mai puțin elefanții țineau mai departe. Ăia erau singurii, așa. Foarte spectaculos. Și mai cu mașina, identificate aceste locații, promovate. Da, adică m-am gândit la copii. E clar că în viitor va fi un alt target ăsta. Părinții vor face orice efort special pentru copii. Copii. Oricum aleg și parcuri de distracție din Europa pentru Disneyland, copii. Legoland. Și cel mai dorit este Disneylandul din Paris. Și Legoland. Dați-mi ziua din an când nu e coadă. Există așa ceva? Deci am jurat, am fost la Paris, am fost invitat de prietenii noștri acolo și ne-am dus, aoleu, știți ce am făcut? M-am așezat pe o terasă și am mâncat hot dogi. Trebuia să stai o oră la coadă la un singur traseu din ăsta. E vreo zi, nu știu. În perioada când ar fi care ar trebui să o alegi când e școală, adică nu în vacanță. În vacanță toată lumea merge la Disney, la Legoland, peste tot. Ce parcuri mai sunt? Disneyland e unul la Paris. Ce mai există? Știu că era ceva în Germania. Bine. Legoland este în Germania. Legoland? Da. Ăla trebuie să fie spectaculos. M-aș duce și eu acolo. Mai sunt. În Spania, acum nu mai rețin, am fost și în eu Madrid, acolo. Nu? Sau unde? Lângă Barcelona este. Nu-l mai rețin și eu, am fost acolo, dar am un lapsus. Așa. Și dacă aveți destinații pentru sport extrem, există așa ceva? Există public în România? Vor să meargă la kite, la, nu știu, valuri uriașe? N-ați avut cereri de genul ăsta? Nu știu, cred că... Da, am un prieten care spune, zice, băi, eu nu trebuie să merg prin nu știu ce agenții merge el de afară, zice că în România n-am avut succes. Că... Ar trebui să te nișezi pe, să zicem așa, turist de aventură. Știu, da, ăștia cheltuie bani mulți. Da, este o decizie până la urmă, fiecare agenție pe ce vrei să te nișezi. Vrei mainstream de masă sau vrei doar aventură 25 sau de ore, luxury. că schimbă nu știu câte avioane ca să ajungă nu știu unde și cu kite-ul ăla care nu știu cât. Kite-ul, pentru cine nu știe, că nici eu nu știam acum 2 ani, e o placă și cu un balon, cum se cheamă ăsta, o parapantă, așa, și te ridici 10 metri cu valul, cu... Nebunie, da. Da, mi-am adus aminte, Port Aventura și acel parc de distracție. Rememorat. Exact, da. Bravo, Dana. Este un parc destul de mare și poți să-l alegi dacă vrei o vacanță combinată, inclusiv Barcelona cu parc de distracție. Deci poți să găsești. Nu mi-ați spus nimic despre, aveți croaziere? Cum să nu? Cum să da? nu? Sigur. Și lucrăm cu cele mai importante companii de croazieră din lume. Și care sunt cele mai cerute? Cele din zona asta, am văzut la reclame, văd țările nordice, fiorduri, Mediterana și undeva în jos de Miami. Și Caraibele sunt cerute, da.
Ați fost vreodată? Da, Da, Da? pe pe Messenger. Marea Nordului am fost noi, cu un grup iară de prieteni, foarte fain. E frumos Recomandăm, pentru- recomandăm și pentru familii cu copii, pentru că au ce face Și Marea copiii. Nordului înseamnă intrat inclusiv pe fiorduri, pe... Păi unde ne-am oprit? Ce am văzut? Am văzut Sankt Petersburg, am frumos văzut, atunci, da. Polonia. da, vreo 7 zile. 7 zile pe Marea Nordului, în noaptea navigam, iar ziua eram în diverse Cred că asta e localități. frumusețea. La fiecare zi schimbi peisajul, țara. Da. Și pe vas ai tot confortul. Lux, mâncare foarte bună, concerte, diversitate, tot ce-ți dorești găsești acolo, inclusiv parte de shopping, dacă vrei. Este Restaurante foarte... à la carte. Ai posibilitatea să faci poze cu capitanul vasului, unde stai la rând. Și Da. prețuri ok, nu? Accesibile. De la Foarte 400 de euro de persoană poți să te duci într-o excursie. Deci, eu n-am vrut să merg. Stau eu pe barca aia mare acolo cu 2000 de oameni, cu cutare, tot așa, gașca, prietenii, hai. Bine, m-au convins după vreo câțiva ani. Ok, mergem. Au luat-o prin martie, ceva de genul ăsta, că tot așa trebuie să le iei mai devreme să fie un preț bun. Știți când pica? Exact când a fost referendumul din 2012. Toată gașca s-a dus și eu am prestat la referendum asta. Da, exact atunci era. Da. Deci nu s-a lipit de mine. Ce ați vizitat atât de mult? Aveți vreun vis încă neîmplinit în materie de turism? Acum personal, dar și poate ca potențial pentru un viitor proiect. Philadelphia. N-am ajuns încă în America. Da. Acolo Am sunt, pe zona de nord a Statelor Unite, sunt profesori, deci așa. Da, am avut o tentativă de vreo 7 ani și nu ne-au pus vize, 7, 10 ani, nu mai știu când. Da? Și Cam ne-am 10. supărat un pic și am zis, bă, gata, nu mai mergem. Dar acum ne-am revenit și am zis că probabil anul viitor o să ne vizităm prietenii de acolo. Dacă în Canada ați fost? Nu. Am fost, dar acum accesul e liber. Deci pentru cei care au avut viză, fac precizarea asta, cum e și cazul meu, din aprilie, mai Se putem poate- călători fără. Ceilalți de la 1 decembrie. Da. Da. E frumoasă și Canada, are câteva destinații. Niagara este fabuloasă și se vede mai bine din Canada decât din Statele Unite. Montrealul, un oraș superb. Toronto de asemenea, oamenii minunați. Acolo trebuie să faceți ceva de spectacole, că e și o viață artistică. Îți trebuie o lună de zile să vizitezi. Ca să... Da, nu chiar o lună, dar așa, un circuit de 10-12 zile ar fi minunat. Și, bine, și America e superbă. Da. La Grand Canyon mi-ar dori să ajung. Acolo n-am fost acolo, dar cred că te simți pe altă planetă. Probabil. Vreo destinație, Australia, ceva? Unde nu ați reușit să ajungeți și v-ați fi dorit? Mi-aș dori în mult mai multe, dacă s-ar putea în toate destinațiile. Însă, probabil m-aș testa mai mult destinațiile exotice acum, în perioada următoare. La Cât căldură, mai nu? mult. Căldură. Da, la căldură. Îmi plac foarte mult să descoper poate civilizații noi, cel puțin eu ca și persoană, și îmi plac vacanțele active. Nu să te duci să spui că ai fost într-o destinație și ai stat doar în hotel, dar tu nu ai descoperit absolut deloc ce îți oferă acea cultură, acea zonă de la natură până la istorie sau alte chestiuni care, până la urmă, un turist ar trebui să le aibă în vedere. Că te duci să vizitezi o țară, să vii încărcat cu câteva experiențe de acolo. Că asta înseamnă. De fapt, chiar discutasem și cu Lidia sau domnul Nelu, este chiar o dezvoltare personală a ta, dacă te duci să călătorești. Când discuți cu oameni care călătoresc mult, îi vezi mult mai deschiși, mult mai, poate, dornici de a face ceva mai bun și turismul te ajută ca și persoană. Eu de aceea recomand tuturor să călătorească cât pot de mult. În decembrie o să fim în Maurițiu, Africa de Sud.
și o să venim de acolo cu experiențe noi, o să le împărtășim clienților noștri și sigur Da, că... chiar să faceți o comparație, pentru că e această dezbatere la nivel global, dacă Mauritius, dacă Mexic Maldive. sau Dominicană, iară, Maldive, cred că și Maldive, care ar fi mai... În America, de exemplu, sunt împărțiți în două, în trei. Cuba, Dominicană și Mexic, da. În Cuba ați fost? Nu. Urmează. Da. Interesant. Ați fost? Nu, n-am fost. Nu că... E frumos acolo să nu te duci doar pe litoral. Acolo în Cuba trebuie să descoperi că aici. Acolo, în Stilul. Havana, da. Da, cubanezii sunt extraordinari ca oameni. Și, bine, ai sărăcia aia te sperie. Sărăcia. E bine să vezi lucrurile astea, că poate nu ne putem imagina doar dacă mergem acolo să vedem cât de extreme sunt. Nu știu dacă Sunt sărăcia lucrurile. este comparabilă cu ce găsești, de exemplu, dacă mergi și vizitezi Sri Lanka, zona de India. Am fost și am văzut anul trecut, în primăvară. M-a șocat sărăcia și mai mult mizeria. Mizeria, da. Zonele turistice sunt foarte bine amenajate în destinațiile astea, dar în rest, Sunt dacă din ești zona puțin turistică. și nici nu prea se Cât iese și din zona Serviciile turistică. din zona Indiei pe mine m-au dezamăgit. Da, acum eu vă mai spun, am un alt prieten globetrotter. A bătut lumea fără agenții și făcea el traseul și principiul era cât mai ieftin. Cum pot să ajung să cheltui cât mai puțin bani, că știa că dacă cheltui cât mai puțin bani în destinația asta, mai își poate permite în anul ăla încă 2, 3 sau 4. Deci cam... Și a făcut a și scris o carte, foarte bun scriitor. Și mi-a spus, zic, băi, care e concluzia ta? Ai vizitat? Este o chestie formidabilă, ce... Băi, când umbli în toată lumea, spui, Doamne, ce bine că trăiesc în România. În special când te întorci din zonele slab dezvoltate. Ce Doamne, ce bine, zic, bă, să nu spui la politicieni, că după aia ne-o vând ca lozincă. Bă, vă trimitem în, nu știu ce, Sri Lanka. Da. Bun, suntem la final și vreau să spuneți dacă credeți că România poate să vândă, ca să pot să mă prezint la guvern, poate să vândă 100.000 de camere în Delta Dunării, dacă avem potențialul ăsta, cu agențiile pe care le avem, cu conexiunile deja pe care și dumneavoastră le aveți și alte agenții, să vindem în Europa și nu numai, să vindem 100.000 de camere. Cu siguranță. Deci cu Nu siguranță. e mult 100.000 de camere? Nu. Zona atrage. Dumneavoastră pe an ați făcut socoteala câte camere vindeți? Păi, Că sunt mii, probabil. Sunt agenții de turism cu rețea de agenții în țară care au peste 200.000 de turiști. Noi nu suntem la nivelul ăla, dar sunt foarte multe agenții care au un potențial extraordinar de mare. Deci, prin urmare, o promovare foarte bună în afară, da, pe acest obiectiv. Asta ne ocupăm noi gratis. Da. Pentru România promovăm noi, de acolo fiecare agenție... Și sigur că trebuie să ai cazarea foarte bine asigurată, păi nu, toată condiția mea a infrastructura, fost 5 stele. Adică Serviciile... Guvernul trebuie să facă 30 de kilometri de autostradă, aeroportul ăla să mărească pista, să poți să vii și cu avioane mari. Și aici, gradual. Sigur. Nu vii cu 100.000 de camere dintr-o dată. Vii cu 10.000, mai adaugi și tot așa. Nu, și dar ideea e că dacă faci o chestie internațională și le spui tuturor celor care au pontoane, băieți, aduceți pontonul, că aveți pont să-l trageți frumos, se creează un canal de intrare din Marea Neagră și le poți planta pe unde le poți planta și nu le muți de acolo. Vii cu vidanja la 3 luni să-ți duci ce trebuie de acolo și faci îngrășăminte, nu știu pe unde, și faci agricultură, adică se dezvoltă multe servicii, de asta întrebam, deci nu înseamnă mult pentru o țară ca România, pentru ce potențial avem să vinzi 100.000 de camere, nu? Cu siguranță, cu siguranță. Plus că avem litoralul românesc, care, iată, crește. Statisticile spun că anul trecut am avut creștere pe litoralul românesc de 40% Și față de
Da, iar spun că cei mai mulți turiști, de fapt, călătoresc intern, ca și procent. Turiști români, da. Turiști români. Da. Cred că e bine să încurajăm turistul român să înceapă să călătorească, chiar dacă are bugetul mai redus. Sunt soluții și pentru cei cu bugetul mai Israelul, de redus. exemplu, e scump? Nu e scump. Un pachet începe de la un preț de 450 de euro de persoană. Bine, noi suntem atenți și la unitățile de cazare unde ducem turiștii. Ținem cont că mergem în Israel, Trebuie să fie securitate. unde clasificarea hotelurilor nu este ca și în Europa. Prin urmare, noi, în pachetele noastre, am decis să alegem doar hoteluri de 4 stele, minim 4 stele, pentru că ținem la confortul și la calitatea serviciilor. Da, adică nu cădeți în capcana, veniți la hotelul Hezbollah, 5 stele, direct în centrul luptelor, da. Ultima întrebare. Deși sunteți în Bistrița, localizați, bănuiesc că aveți turiștii, sau cei mai mulți nu aveți din Bistrița. Din toată țara. Din toată țara. Dar totuși din Rețeaua este Bistrița națională. mai sunt turiști, adică aveți 3%, 5% cât sunt din Cum Bistrița. să nu? Agenția din Bistrița funcționează foarte bine. Suntem, zic eu, top 1 în județ în ce privește turismul. Acolo suntem și foarte cunoscuți ca fiind companie locală. Asta este un avantaj. Mai apoi sunt și familii cu bani, pentru că industria funcționează destul de bine. Avem Rombatu, avem Teraplast, alte companii. Sunt investiții multe în zonă, da. Da. Leoni e o companie iară foarte mare. Deci există potențial financiar, prin urmare suntem și noi acolo la îndemână. Care e județul cu cei mai puțini turiști pe care îi luați din România? Și o să vă spun și eu de ce după aia. Păi, cele mai sărace. Cum e, Zona de vest pe noi ne dezavantajează. Zona de vest. Adică cred că turiștii de acolo sunt un pic atipici. Ok, lucrăm. Da. Eu am pe site, avem site-ul nostru care deja la jumatea lunii are 600.000 de vizitatori și tot timpul mă uit în clasament să văd județul cu cea mai slabă prezență. Da, atât de slabă e că ai impresia că nimeni de acolo nu ne citește sau nu se uită la Nașu TV. Județul Covasna. Covasna. Și m-am hotărât în acest moment să fac campanie, da? În județul Covasna. Da? Nu știu, facem un concert, aducem ceva acolo, nu știu, nu se poate. Da? Deci e distanța atât de mare de ai impresia, da, eu m-am născut în Sfântul Gheorghe, că tata era detașat acolo la fabrica de mobilă și zic, bă, se poate, deci de multe ori ai 10 oameni. Cum zic, în toată Covasna? Deci ceva e în regulă, așa că am să vin în Covasna, că așa trebuie, că nu mergi un județ, te duci acolo, să vezi despre ceva. Adică distanța atât de mare, de ai impresia că Covasna nu e în România. Da? Sau că în Covasna ne taie ăștia cablurile de nu se vede Nașu TV și Aveam un prieten care spunea că mergem în concediu în străinătate, adică în Covasna. Da, da. Bun. Da. Vă doresc să aveți un an liniștit, că un an bun va fi cu siguranță, fiindcă aveți de lucru, începe nebunia acum. Să vi se întoarcă toți turiștii în regulă și să devină cei mai buni agenți de publicitate, că ăștia sunt până la urmă. Clar. Ambasadorii noștri. Da, ambasador de brand. Și vă doresc două lucruri: să vindeți Delta Dunării cât mai curând posibil și doi, să vă faceți un resort unde să puteți duce cu charter. De-aia zic eu că Africa nu era. Un Capu Verde, ia gândiți-vă, un Capu Verde, încă prețurile sunt bune, e fabuloasă zona de frumoasă, multiculturală, că sunt atâtea neamuri acolo, și oamenii extraordinar de plăcuți, de harnici, bine, harnici în stilul Africii, adică să nu credem că... Hai să vă spun o chestie drăguță. Mai avem un minut, colegii? Păi normal că e televiziunea mea, cum să nu avem un minut, corect? În Africa mergi și sigur acolo întâlnești o groază de lume și m-am întâlnit cu consulul român din Republica Centrafricană. Da?
era ăla de, nu știu cum îl chema, Bocasa, Mobasa, care a fost la un dat, printre multe neveste, avea și o româncă. Că a fost el la București și translatoarea dintre Ceaușescu și ăsta, cred că era Bocasa, era o tipă simpatică și a plăcut lui dictatorul și a zis, da, cine-i fata asta? Păi e traducătoarea, mi-o dai de nevastă, ia-o, tată, i-a dat-o, bun. Și acolo, asta stătea în capitala din Centrafricană, care era așa, cât să zic, cât studioul nostru, și erau un hotel, 2 cârciumi, o frizerie și, nu știu, și un magazin, da? Și avea un turn înalt, unde tot timpul stă cineva de pază. Și l-am întrebat, de ce? Păi ce, când se supără aia micii, pigmeii din jungla lor, vin câte 3000 și ca termitele rașchetează tot centrul. Deci odată pe an vine aia și iau totul. Inclusiv gresia din podea și o duc în junglă și își fac acolo. Singura chestie care nu o furau era boilerul cu apă, că au vrut să-l fure și s-au opărit. Și de atunci când se ajung în fața boilerelor, se închină, fac din alea și lasă în pace. Da. Și odată pe an se reconstruiește totul. Și povestea că să vii de acolo cu avionul e o întreagă aventură. Așa? De ce? Pentru că, zice, liniile din Africa se cheamă Sometimes Airlines. Sau uneori unde se vorbește franceză se numesc Peut-être Airlines. Da? Adică poate. Pentru că te duci pe o bucată de pământ unde aterizează și aștepți. Bă, vine azi? Nu. Te duci înapoi. Vii a doua zi. Poți vine a treia zi să spună e full sau biletul s-a scumpit de 10 ori. Da. Da. Dar sunt zone, cum spuneam, Capul Verde, care au intrat într-o altă chestiune și mă gândesc că poate fi o destinație super exotică pentru viitor, pentru sute de mii de români. Da, și să știți că cerere există. Da, și acolo le pui căsuțele, eu cum vreau, bungalourile sus sau un copac, că și asta e o fiță acum, dar pe plajă n-ai copaci. Da. Bun. Să aveți un an liniștit. Și să călătoriți și cu cei 4 copii când mai termină cu școlile. Da, îi luăm cu noi. Eu mă ocup, eu le-am zis așa, trebuie să-i conving pe ăștia să facem vacanța înainte de Crăciun până la 1 februarie, o vacanță și mai facem o vacanță vara de 2 luni și punct. Nu 7000 de vacanțe și nu se alege copilul nici de școală, nici de vacanță. Și tabere. Trebuie să reînființăm taberele în România. Da, e foarte important. Apropo de dezvoltare personală, socializare și așa mai departe. Da. Ne oprim aici, oameni buni, să fiți iubiți. Nu uitați, e o vorbă bună. Gândiți-vă, chiar dacă aveți necazuri, probleme, să vă faceți și un colțișor din viața dumneavoastră când vă odihniți, vă distrați, vă încărcați bateriile, fiindcă fiecare are nevoie de așa ceva și, repet, există pe lumea asta oferte pe toate buzunarele. www.philadelphiatunis.ro și noi le stăm la dispoziție. Copyright pe oferte pe toate buzunarele la mine, da? Așa. Ce pot să, uite, vă dau un exemplu. Unde avem și call center am care un prieten, de exemplu, 24, în Grecia, 24. văd, ca să înțeleagă oamenii că nu trebuie să ai nevoie de foarte mulți bani. Unde, ca să închiriezi o casă, o căsuță, da? Care are așa, bucătărie, living, 2 dormitoare, 35-50 de euro, în funcție de sezon, pe noapte. Și îmi spune, bine, e full tot timpul, n-ai cum să te lipești de el, îmi spune că vin și stau de multe ori și 3 perechi de tineri, da? Care, asta e că baia e una singură sau 2, nu mai știu, și e un disconfort. Trebuie să fii prieten ca să poți să te cazezi într-o unitate de cazare unde ai o singură baie și o singură bucătărie, 3 familii. Da, dar mai tineri, mai studenți, mai cutare, vorba aia, dau câte 10-15 euro pe noapte, dacă ai stat 7 nopți, tot nu bate oferta aia de 100 de euro. Da, ești acolo, da? Deci nu ai nevoie și să stai pe plajă e minunat. După o iarnă atât de lungă, abia aștept vara, să fie cald, să fac emisiuni cu palmierul în spate, să se oftice toți ăștia de la concurență, de la mogulii răi care nu o să-i lase să plece în vacanță. Să fiți iubiți, oameni buni!